pace, dreptate și bine. O haca la 11. Am o clasă alcătuită aproape numai din băieți. Au și fetele de acolo, puține câte sunt, vocea și coloratura lor, nu-i vorbă. Dar sunt momente când energia masculină copleșește atmosfera locală. Uneori acest lucru îl simți încă de la începutul orei și este destul de greu să faci liniște cu acei tineri care, în alte condiții decât cele școlare, ar putea răsturna lumea cu puterea lor. Ok, astăzi poate și din pricina unui abuz de Pepsi anterior, am simțit nevoia să fac ceva cu această energie care clocotea în bănci. Așa că le-am propus elevilor să realizăm împreună un haka românesc. Evident, au apărut și obiecții. Dacă nu cumva neozelandezii au copyright pe o astfel de producție. Dar le-am spus că nu mă interesează nici mesajul pe care îl conține cântecul rugbyștilor din acea țară. De altfel, nu am idee ce spune în limba maori, nici modul specific cum o fac. Le-am spus că mai degrabă înțeleg prin haka un cântec de luptă și cumva de agresiune și spidare. Și pe așa ceva nu poți avea drept de proprietate. Orice popor, când vrea să stimuleze soldații, lansează asemenea armonii ale curajului, nu numai cei de la antipozi. Dar una e să zici, alta să faci. Elevii au fost imediat de acord. În fond, scăpau de o enervantă lecție dedicată criticii lui Titu Maiorescu, deși și așa ceva poate fi foarte pasionant. Numai că acordul nu a dus și la o colaborare pe măsură. Inițial le-am cerut să îmi zică fiecare câte un slogan pe care să-l punem în haka. Energia aceea frumoasă a începutului de oră a început dintr-o dată să se stingă înfiorător de repede. Nu voiam asta. Noi voiam pierduți în coclaurii mobilului, ale bârfei cu colegul de bancă, ale râpei fără liman a gândurilor. Îi doream vii, implicați în procesul de creație, foc de artificii. Așa că m-am reorientat rapid și le-am cerut să-mi scrie propuneri de versuri pentru această haka românească. Iar au aprobat toți, dar au lucrat doar câțiva, Temirce și mai nimic. Restul au pierdut vremea cu fleacurile acelea din care voiam să-i smulg. Se părea că a face orice altceva cu elevii decât să predau continuu și să-i terorizez cu ascultări și teste nu funcționează. Și totuși, nu sunt un pesimist. Le-am promis elevilor că voi încerca și eu să contribui la această poveste cu propria versiune. În consecință, am scris alături de ei. Trec cele câteva minute alocate, închegasem câte ceva. Ba chiar îmi ieșiseră 2 versuri cu rimă. M-am gândit că ar suna mai bine așa, rimate și eventual ritmate. S-ar putea ca tonul agresiv și vigelios să crească. Am început să întreb pe elevi, fiecare ce a făcut. Cum am spus, puțini au măzgălit câte ceva. Nu erau convinși că va ieși vreo brânză. În fine, întrebând aici și colo, am obținut câteva versuri frumoase. Torna, torna, frate, dăm bătaie pe gratis, tragem țeapă. Expresiile acestea erau însă rău asezonate. Celelalte lucruri care le însoțeau nu depășeau obișnuitul. Totuși trebuiau cumva valorificate. Cum mi-am regăsit câteva idei în ce făcusem eu în propozițiile elevilor, am reformulat textul și l-am citit clasei. Iată ce a ieșit. Torna, torna, frate, românul te bate, te calcă în picioare, te face la buzunare, pe pământ și pe apă, tuturor trage țeapă de dușmanilor, cu flit și bătaie, gratuit. Acum, după ce aveam textul, în fine, era o creație făcută în gălăgie și în puțin timp,
am putut merge mai departe cu haka, anume crearea dansului agresiv. Primul vers a fost acompaniat de o rotație bruscă, al doilea de lansarea unui pumn spre înainte, al treilea de gestul călcării în picioare, al patrulea de pianotarea degetelor de la aproape spre departe. Pământul a fost simbolizat cu tăierea unei linii care se pierde în ondulări de valuri. Apoi se face gestul împungerii cu sulița, flitul se arată cu semnul obraznic, iar bătaia gratuită se semnifică printr-un croșeu de stânga și un uppercut. După ce am stabilit gesturile, pentru a învăța să asocieze mișcarea cu textul, am spus împreună un vers, făcea mișcarea, apoi primul și al doilea vers, repeta mișcările și tot așa. De fiecare dată amplificam repetarea cu o mișcare și un vers. Iată de pildă: torna, torna, frate! Românul te bate! Nu le-a luat mult, 2-3 minute să învețe și mișcările și textul. Apoi, în sfârșit, mi-am văzut haka cu ochii. Energia pe care o simțisem la început, acum clocoteam de 3 ori mai abitir în ochii amicilor din față. Uitaseră de coclaurii mobilului și ale taclalei. Și când au strigat versurile de mai sus și au interpretat la fel de agresiv ca ruibiștii neozelandezi textul realizat, am simțit că am în față motive de mândrie, că românii nu se dau cu una, cu două, că încă se nasc oameni de ispravă și bărbați cu care nu e bine să te pui. Nu erau cu nimic mai puțin vrednici decât niște soldați viteși sau decât revoluționarii de pe vremuri. Asta au nevoie tinerii, de oameni care să le călăuzească și să le folosească energia și ajungi cu ei să răstorni lumea. Oare de ce societatea e așa de rău alcătuită și nu dă 2 bani pe tineri? Când vine acasă, evident că m-am lăudat fiului meu cu producția de la liceu. Cum el nu era prea bine dispus, mi-a spus un da, un interesant din vârful buzelor, apoi m-a desfințat fără drept de apel. Că textul făcut este cel mult ironic, că nu e un haka autentic, că de ce spun că de români că sunt pungași și escroci, că amestec planurile, că mă repet, bate cu bătaie sau că are o strigătoare asonanță. Da, am ridicat din numeri și m-am bosunflat. Avea dreptate, la el nu merge cu scuza, știi că am avut puțin timp, că a fost gălăgie, că rața împunge. Eu însumi îi aplic același tratament. Nu-l las să-mi citească vreo chestie până nu e coaptă și pusă pe hârtie bună de tipar. M-am gândit să schimb textul, dar îmi lipsea sursa de la care pornise totul. Acea energie copleșitoare a clasei. La naiba, sunt momente când muza vine și altele când te lasă pe coclaurii de care, de fapt, nimeni nu scapă.